Știați că diavolul poate încerca să atace, să înșele și să urmărească alesul lui Dumnezeu. Dar există puteri spirituale care sunt imbatabile împotriva investiției oricărui inamic? Vestea bună este că puteți folosi aceste puteri în avantajul dvesuse, pentru a depăși orice luptă spirituală care se ridică împotriva voastră. În acest videoclip vom dezvălui 3 arme spirituale puternice pe care diavolul nu le poate învinge niciodată și cum le poți activa pentru a-ți proteja viața spirituală și a îndeplini scopul divin pe care Dumnezeu îl are pentru tine. Sunteți gata să descoperiți aceste secrete? Ei vor transforma lupta voastră spirituală și vă vor echipa cu autoritate și protecție împotriva forțelor răului. Pregătiți-vă pentru că prin înțelegerea și folosirea acestor arme, credința voastră va fi de nezdruncinat, iar atacurile inamicului nu vor avea nicio putere asupra voastră. Rămâneți cu mine până la sfârșit, abonați-vă la canal și activați notificările, astfel încât să nu pierdeți niciun conținut puternic în ceea ce privește câștigarea diavolului și să trăiți sub protecție divină. Sângele lui Isus este, fără îndoială, cea mai puternică armă împotriva atacurilor diavolului. Când diavolul încearcă să ne acuze, rușinat sau chiar să ne atace, sângele lui Hristos declară că am fost deja cumpărați și eliberați. Apocalipsa 12:11. Desigur, le au câștigat prin sângele mielului. Acest verset nu este doar o frază frumoasă, este o declarație de victorie. Când avem încredere în puterea sângelui lui Isus, declarăm că El a cucerit deja victoria pe cruce și că nimic, nu dușmanul, nu ne poate separa de dragostea lui Dumnezeu. De fiecare dată când declarăm sângele lui Isus, invocați o protecție puternică. Diavolul nu poate atinge pe cineva care se acoperă cu sângele lui Hristos, pentru că anulează toate atacurile spirituale și blochează puterea întunericului. Sângele lui Isus are puterea de a purifica și restabili. Iar atunci când credem și proclamăm această putere, închidem ușile la orice decalaj pe care inamicul încearcă să-l deschidă în viața noastră. Isus a plătit prețul complet pentru păcatul nostru, iar sângele lui este garanția mântuirii și protecției noastre. Dar nu este suficient să cunoaștem puterea sângelui lui Isus. Trebuie să credem și să declarăm cu autoritate. Diavolul va încerca să vă convingă că greșelile sau defectele voastre au putere asupra vieții voastre, dar sângele lui Isus anulează orice acuzație. Romani 8:1 spune: prin urmare, acum nu este o condamnare pentru cei care sunt în Hristos Isus. Când crezi în puterea sângelui, afirmați că nimic nu vă poate îndepărta de dragostea și protecția lui Dumnezeu. Acesta este un adevăr de care diavolul se teme, pentru că știe că nu există nimic mai puternic decât sângele lui Hristos. De fiecare dată când te simți atacat sau înfășurat într-o luptă spirituală, cheamă sângele lui Isus în viața ta. Nu este doar o amintire a trecutului, ci o forță vie și activă care continuă să funcționeze în viața noastră. Când sângele lui Isus te acoperă, atacurile inamicului nu au putere. Victoria definitivă a fost deja cucerită pe cruce și, declarând acest lucru, vă proclamăm libertatea în Hristos și autoritatea voastră asupra oricărei situații adverse. Această putere de sânge nu este un lucru pe care ar trebui să îl luăm pasiv. Trebuie să proclam și să aplicăm activ sângele lui Isus în viața noastră de zi cu zi. Diavolul poate încerca să atace, dar atunci când invocați puterea sângelui lui Isus, este obligat să se retragă. Protecția divină este garantată atunci când vă acoperiți cu sângele lui Hristos, pentru că aduce eliberare, vindecare și restaurare. Sângele lui Isus este o victorie definitivă care nu poate fi niciodată anulată sau depășită de inamic. În cele din urmă, sângele lui Isus este o amintire zilnică a cine suntem în Hristos. În încredere în această putere, nu numai că suntem protejați, ci și consolidați. Nu există nimic mai puternic decât victoria lui Hristos pe cruce, iar aplicarea acestei puteri este una dintre cele mai eficiente strategii spirituale pentru depășirea diavolului. Sângele lui Isus este garanția noastră că suntem în siguranță și protejați împotriva tuturor atacurilor spirituale. Cuvântul lui Dumnezeu este, fără îndoială, una dintre cele mai puternice arme spirituale pe care le avem la dispoziție. În Efeseni 6:17, Biblia descrie cuvântul drept, sabia Duhului, iar acest lucru nu este întâmplător.
Cuvântul lui Dumnezeu nu este doar o carte de învățături, ci este viu, eficient și ascuțit, capabil să pătrundă în adâncurile ființei noastre și să taie orice minciună de la inamic. Diavolul încearcă să denatureze adevărul, dar atunci când folosim cuvântul lui Dumnezeu cu credință și autoritate, el nu poate rezista. Isus este cel mai bun exemplu despre cum să folosești cuvântul lui Dumnezeu împotriva atacurilor diavolului. În timpul ispitei sale în deșert, el nu și a folosit propria putere sau înțelepciune, ci a declarat cuvântul lui Dumnezeu pentru a învinge inamicul. De fiecare dată când diavolul le-a atacat, Iisus a răspuns cu un verset, arătându-ne că cuvântul lui Dumnezeu este răspunsul la toate ispitele și atacurile spirituale. Matei 4:4 spune: nu numai că omul trăiește omul, ci din fiecare cuvânt care iese din gura lui Dumnezeu. Acest lucru ne învață că cuvântul este trai pentru sufletul nostru, mai mult decât orice material sau circumstanțial. Când suntem cufundați în cuvântul lui Dumnezeu, suntem capabili să discernăm minciunile inamicului. Diavolul va încerca să ne înșele, să ne convingă că nu suntem capabili, că Dumnezeu ne-a abandonat sau că suntem nedoriți în ochii Lui. Dar când cunoaștem adevărul Scripturii, putem respinge imediat aceste minciuni cu cuvântul lui Dumnezeu. Biblia este apărarea noastră împotriva atacurilor spirituale, pentru că este imposibil ca diavolul să prevaleze împotriva adevărului cuvântului. În plus, cuvântul lui Dumnezeu are puterea de a ne transforma viața. Nu numai că ne protejează, dar ne modelează, transformându-ne gândurile, atitudinile și comportamentele. Romani 12:2 spune: nu fiți cu această lume, ci să vă transformați prin reînnoirea minții voastre. Când suntem în contact constant cu cuvântul lui Dumnezeu, mintea noastră este reînnoită și vedem lumea și situațiile prin ochii credinței și a adevărului divin, nu prin perspectiva limitată a fricii sau a îndoielilor. Mărturisirea cuvântului este, de asemenea, o practică puternică. Declararea promisiunilor lui Dumnezeu este un act de credință care activează puterea lui Dumnezeu în viața noastră. Proclamarea cuvântului lui Dumnezeu împotriva atacurilor inamicului este ca și cum ai frâna o sabie în luptă. Când declarați Scripturile cu credință, dezarmați atacurile răului și afirmați poziția voastră în Hristos. Cuvântul lui Dumnezeu este viu și eficient, iar atunci când îl folosim, activează acțiunea lui Dumnezeu în favoarea noastră. În cele din urmă, cuvântul lui Dumnezeu nu numai că protejează, ci și ghidează și ne luminează calea. În Psalmul 119:105 citim: cuvântul tău este o lampă pentru picioarele mele și ușoară până la drumul meu. Când urmărim cuvântul lui Dumnezeu, suntem ghidați de Duhul Sfânt și El ne conduce prin moduri de victorie. Biblia este lumina noastră în vremuri de întuneric, iar atunci când folosim această lumină pentru a ne ghida alegerile, depășim întunericul inamicului. Cuvântul lui Dumnezeu este sabia noastră, lampa noastră și apărarea noastră în orice luptă spirituală. Credința de netăresă este, fără îndoială, una dintre cele mai mari puteri spirituale pe care le putem avea. Efeseni 6:16 ne învață că preluă tot scutul credinței, cu care poți șterge toate săgețile inflamate ale celui rău. Aceasta înseamnă că atunci când avem o credință solidă și de nerefuzat, suntem protejați de orice atac inamic. Diavolul folosește diverse tactici, cum ar fi îndoieli, temeri și ispite, pentru a încerca să ne abate atenția de la Dumnezeu, dar credința adevărată este scutul care ne protejează și ne ține ferm în fața adversității. Credința de netăresă este o încredere totală în Dumnezeu. Nu depinde de circumstanțele din jurul nostru, ci este concentrat pe credincioșia lui Dumnezeu. Când trecem prin momente dificile și inamicul încearcă să ne doboare, credința de nezdruncinat ne oferă curajul să rămânem ferm și să credem că Dumnezeu este cu noi, că El ne va susține și că El își îndeplinește întotdeauna promisiunile sale. Când încrederea noastră este în totalitate în Dumnezeu, indiferent de ce se întâmplă, rămânem imuni la atacurile răului. Diavolul încearcă să folosească dificultăți și se luptă pentru a ne slăbi credința. Dar tocmai în aceste momente este mai puternică. Când decideți să credeți în Dumnezeu, chiar și atunci când totul pare imposibil, activați puterea credinței de nezdruncinat. Această credință nu se bazează pe ceea ce vedem cu ochii naturali, ci ceea ce știm că este adevărat în lumea spiritului. Evrei
Unsul definește credința drept certitudinea a ceea ce ne așteptăm și dovada lucrurilor pe care nu le vedem. Când credința noastră este de nezdruncinat, suntem fermi în Dumnezeu și nimic nu ne poate lua din această certitudine. Când practicăm credința de nezdruncinat, distrugem minciunile inamicului. Diavolul încearcă să ne facă să ne îndoim că Dumnezeu acționează în viața noastră, dar când credința este profundă, nu există loc pentru îndoieli. Adevărata credință expulzează incertitudinea și ne întărește spiritul. Scutul este cel care șterge săgețile inflamate ale răului, așa cum se spune în Efeseni 6:16. Când credința este în funcțiune, minciunile inamicului sunt neutralizate și nu pot afecta viața noastră spirituală. Mai mult, credința ne oferă putere de a rezista ispitelor și de a depăși orice provocare. Când suntem fermi în credință, nu suntem târâți de circumstanțe. În loc să ne lăsăm să consumăm prin îndoială, suntem capabili să rezistăm ispitelor și să rămânem în pace, știind că Dumnezeu este sub control. Credința de netăresă ne permite, de asemenea, să fim agenți ai schimbării, deoarece atunci când avem încredere deplină în Dumnezeu, putem face tot ce ne-a chemat să facem. În cele din urmă, credința de nezdruncinat este cheia pentru a rămâne ferm în scop divin. Îndoiala și frica se pot abate de la cale, dar credința de nezdruncinat ne ține în conformitate cu voința lui Dumnezeu, permițându-ne să ne îndreptăm spre destinul pe care l-a pregătit pentru noi. Nimic nu ne poate agita atunci când suntem stabiliți între o credință solidă și indestructibilă și, cu această credință, depășim toate atacurile spirituale ale inamicului. Rugăciunea este, fără îndoială, una dintre cele mai puternice arme spirituale pe care ni le-a dat Dumnezeu. Iacov 5:16 ne amintește că rugăciunea celor drepți este puternică și eficientă. Acest lucru ne învață că rugăciunea nu este doar un mijloc de a-L întreba pe Dumnezeu, ci și o strategie spirituală care ne întărește credința, ne aliniază inimile cu cea a lui Dumnezeu și deschide ușile la o intervenție divină. Când ne rugăm, nu vorbim doar cu Dumnezeu, ne angajăm într-un război spiritual, unde rugăciunea noastră devine o armă împotriva atacurilor inamicului, dar rugăciunea care face diferența nu este nicio rugăciune. Este o rugăciune strategică, cea care se face intenționat, cu autoritate spirituală și aliniată voinței lui Dumnezeu. Diavolul nu se teme de rugăciuni vagi sau fără concentrare, dar se va teme de o rugăciune făcută cu credință și putere. Când ne rugăm în numele lui Isus, declarând cuvântul lui Dumnezeu și recunoscând autoritatea spirituală pe care o avem, inamicul nu poate rezista. Fiecare rugăciune strategică ne întărește poziția în Hristos și ne ajută să rezistăm atacurilor rele. Rugăciunea strategică este mai mult decât a cere, este o luptă spirituală activă. În perioadele de atac, rugăciunea este linia de apărare împotriva săgeților inflamați ai diavolului. Când ne confruntăm cu adversitatea, rugăciunea cu autoritate și claritate ne pune într-o poziție de victorie. Nu ne rugăm să obținem favoare, ci să avansăm în împărăția lui Dumnezeu, declarând puterea numelui lui Isus și încrederea în protecția divină. În perioadele de criză, rugăciunea strategică este cheia pentru a deschide calea către intervenția lui Dumnezeu. În plus, rugăciunea strategică ne aliniază cu scopul divin. Când ne rugăm în conformitate cu voința lui Dumnezeu, nu doar rezistența răului, ci și participăm activ la planul tău pentru viața noastră și la lumea din jurul nostru. Rugăciunea nu schimbă voința lui Dumnezeu, ci ne pune în centrul a ceea ce Dumnezeu vrea să facă în viața noastră. Și acest lucru este puternic, pentru că atunci când suntem aliniați cu Dumnezeu, rugăciunile noastre devin și mai eficiente, pentru că știm că cerem în conformitate cu voința lor. Rugăciunea strategică este, de asemenea, un instrument de eliberare. În Faptele 16, 25-26 îi vedem pe Paulo și Silas rugându-se în închisoare și ceea ce părea a fi o situație de înfrângere a devenit o mare victorie. Laudele și rugăciunea strategică au rupt lanțurile spirituale, iar inamicul a fost învins. Ca și ei, atunci când ne rugăm cu strategie, lanțurile inamicului sunt rupte și suntem eliberați de limitări spirituale care ne împiedică să creștem și să ne mișcăm în Domnul.
În cele din urmă, rugăciunea strategică nu este doar o apărare, ci și un atac asupra inamicului. Când ne rugăm cu credință, nu numai că ne protejăm pe noi înșine, ci și să avansăm pe câmpul de luptă spiritual, luând terenul pentru împărăția lui Dumnezeu. Dumnezeu ne-a oferit rugăciunea ca instrument de transformare, iar atunci când o folosim corect, suntem capabili să depășim orice luptă spirituală pe care diavolul încearcă să ne impună. Rugăciunea strategică este o putere divină care ne întărește, ne protejează și ne permite să trăim în funcție de scopul lui Dumnezeu. Numele lui Isus este, fără îndoială, una dintre cele mai mari surse de putere spirituală pe care o avem ca creștini. Filipeni 2:10 ne învață că numele lui Isus îndoaie fiecare genunchi, în ceruri, pe pământ și sub pământ. Aceasta înseamnă că numele lui Isus are autoritate asupra tuturor forțelor spirituale, iar atunci când folosim numele lui cu credință și reverență, exercităm o autoritate spirituală pe care inamicul nu o poate contesta. Numele lui Isus nu este doar un cuvânt, ci este cheia care deblochează puterea lui Dumnezeu în viața noastră. Diavolul știe că atunci când un creștin folosește numele lui Isus cu autoritate, el nu are puterea de a rezista. Isus ne-a dat autoritatea lui când ne-a spus în Matei 28:18: toată autoritatea mea a fost dată în ceruri și pe pământ. La fel ca discipolii tăi, primim și această autoritate pentru a expulza demonii, a vindeca bolnavii și a depăși orice atac spiritual. Numele lui Isus este un scut puternic împotriva forțelor întunericului, iar diavolul se teme când a auzit numele lui. Suntem suficient de îndrăzneți pentru a declara victoria asupra lui. Când folosim numele lui Isus, proclamăm că prin moartea și învierea lui a depășit toată puterea inamicului. Numele lui Isus este sinonim cu puterea și victoria, iar această autoritate este dată tuturor creștinilor care cred în el și trăiesc în voia lor. Când ne rugăm în numele lui Isus, nu cerem pur și simplu ceva, ci declarăm autoritatea pe care ni le-a dat, știind că răul nu poate predomina. În Hristos avem dreptul de a declara victoria și protecția. În plus, numele lui Isus este o apărare impenetrabilă. Când inamicul încearcă să ne atace cu frică, îndoială sau opresiune, numele lui Isus este protecția noastră spirituală. Indiferent de mărimea luptei sau a intensității atacului spiritual, prin declararea numelui lui Isus, deschidem un câmp de protecție în jurul nostru. Numele lui Isus ne pune într-o poziție de autoritate asupra forțelor răului, iar inamicul nu se poate apropia atunci când suntem semnate în acest nume. Numele lui Isus ne permite, de asemenea, să declarăm cuvântul lui Dumnezeu cu putere și autoritate. În Faptele 3:6, când Petru și Ioan l-au vindecat pe omul șchiop, ei au spus: în numele lui Isus Hristos, Nazarenul, ridică-te și plimbă-te. Au folosit numele lui Isus ca instrument de vindecare și eliberare, iar acest lucru arată cât de mult numele lui Isus are puterea de a schimba orice situație. Când declarăm numele lui Isus cu credință, el acționează și răul este învins. În cele din urmă, numele lui Isus este mai mult decât o rugăciune. Este o expresie a încrederii și a credinței absolute în autoritatea sa. Când știm că numele lui Isus este puternic și când îl folosim cu înțelegere și reverență, ne poziționăm ca fiind victorioase în Hristos, știind că nimic nu poate rezista numelui lui. Numele lui Isus este garanția noastră că, indiferent de bătălia spirituală cu care ne confruntăm, el a câștigat deja victoria pentru noi. Laudele și închinarea sunt arme spirituale extrem de puternice împotriva forțelor întunericului. Fapte 16, 25-26 ne oferă un exemplu clar în acest sens, arătând că atunci când Pavel și Silas erau în închisoare, l-au lăudat pe Dumnezeu, iar lanțurile s-au rupt. Lauda are puterea de a rupe curenții spirituali, de a deschide ușile și chiar de a elibera captivi. Când îl lăudăm pe Dumnezeu, nu exprimăm doar recunoștința, ci declarăm victoria lui Dumnezeu asupra circumstanțelor noastre. Inamicul nu susține mediul închinării adevărate, pentru că știe că lauda creează o atmosferă în care prezența lui Dumnezeu poate acționa într-un mod puternic. Închinarea, la rândul său, ne plasează între o poziție de smerenie și supunere în fața lui Dumnezeu, recunoscând suveranitatea și puterea sa asupra tuturor lucrurilor. Când ne închinăm în spirit și în adevăr,
ne aliniem inimile cu voia lui Dumnezeu, permițându-i să se manifeste puternic în viața noastră. Laudă și închinare ne întărește spiritual, pentru că ei ne ajută să menținem concentrarea asupra lui Dumnezeu și nu în dificultățile din jurul nostru. Când ne lăudăm, spunem că, indiferent de circumstanțe, Dumnezeu este demn de toată onoarea și gloria. Mai mult, laudele și închinarea provoacă prezența lui Dumnezeu. Când Dumnezeu locuiește în mijlocul laudelor, forțele răului nu pot rămâne. În 2 Cronici 20:22, vedem că atunci când oamenii lui Iuda au lăudat, Dumnezeu și-a învins dușmanii, fără a fi nevoie să ridice un deget. Lauda este o armă de luptă care numește intervenție divină, aducând prezența lui Dumnezeu în situațiile noastre de luptă. Când ne predăm prin laudă, Dumnezeu acționează în favoarea noastră, învingând dinamicul și deschizând calea pentru victorie. Lauda ne întărește și credința. Când suntem în mijlocul dificultăților, suntem adesea tentați să ne uităm la probleme și să ne afectăm. Dar când ne lăudăm, mintea noastră se îndreaptă spre măreția lui Dumnezeu și ne oferă încrederea că El poate face imposibilul. Lauda ne reafirmă încrederea în credincioșia lui Dumnezeu, amintindu-ne de caracterul și promisiunile sale și ne permite să facem față provocărilor cu curaj și speranță. În plus, laudele și închinarea creează o barieră de protecție spirituală în jurul nostru. Când ne lăudăm, diavolul și demonii săi nu se pot apropia, pentru că prezența lui Dumnezeu îi expulzează. Diavolul nu poate suporta atmosfera de laudă, pentru că este opus tot ceea ce este Dumnezeu. Când ne implicăm în laudă și închinare, devenim imuni la multe atacuri spirituale, deoarece suntem înconjurați de protecție divină. În cele din urmă, laudă și închinare ne ajută să ne aliniem viața cu scopul divin. Când îl lăudăm pe Dumnezeu, recunoaștem că El controlează totul. El este demn de închinare și, împodobindu-Li, suntem în ton cu planurile și scopurile sale. Laudă și închinare ne conduc într un loc de predare totală, unde putem fi folosiți de Dumnezeu pentru a și îndeplini voința pe pământ. În fiecare moment de laudă, declarăm că Dumnezeu este Domnul nostru și că în prezența Lui suntem mai mult decât câștigători. Duhul Sfânt este una dintre cele mai mari puteri spirituale disponibile pentru creștini. Ioan 16:13 spune: „Dar când va veni Spiritul adevărului, El îi va ghida spre întregul adevăr.” Acest lucru ne arată că Duhul Sfânt nu este doar mângâierea noastră, dar ne oferă direcție și înțelepciune pentru a naviga în dificultățile vieții creștine. El este Cel care ne întărește în bătălii spirituale, ne învață să mergem în adevăr și ne permite să rezistăm răului. Fără Duhul Sfânt, ar fi imposibil să depășim atacurile diavolului, pentru că forța supranaturală ne permite să trăim o viață creștină victorioasă. Când ne confruntăm cu dificultăți, Duhul Sfânt este alături de noi să ne ghideze și să ne ofere discernământ. El ne dezvăluie strategiile inamicului și ne ajută să identificăm atacurile spirituale înainte de a putea provoca daune. Sensibilitatea la Duhul Sfânt ne permite să fim conștienți de ceea ce se întâmplă în jurul nostru, astfel încât să putem acționa în conformitate cu voința lui Dumnezeu și să luăm decizii care să ne protejeze și să ne țină ferm. Duhul Sfânt ne întărește, oferindu-ne puterea de a depăși orice luptă spirituală cu care ne confruntăm. Mai mult, Duhul Sfânt ne oferă o putere supranaturală de a persevera în mijlocul dificultăților. Când suntem slabi sau obosiți, Duhul Sfânt ne dă curajul să continuăm în luptă. Romani 8:26 spune: „La fel, Duhul ne ajută în slăbiciunea noastră. El intervine pentru noi cu gemete inexpresibile atunci când nu știm cum să ne rugăm sau ce să întrebăm.” Duhul Sfânt este sursa puterii noastre spirituale, iar atunci când avem încredere în El, El ne permite să rezistăm oricărui atac al inamicului. Pe lângă faptul că ne oferă putere, Duhul Sfânt ne oferă înțelepciune pentru a lua decizii care ne protejează de atacurile diavolului. El ne învață să ne rugăm corect, să înțelegem cuvântul lui Dumnezeu și să aplicăm principiile sale în viața noastră. Când suntem în ton cu Duhul Sfânt, nu suntem înșelați cu ușurință de inamic. El ne ghidează spre adevăr și nu există nicio încălcare pe care inamicul o poate explora atunci când suntem ghidați de Duhul lui Dumnezeu. În perioadele de confuzie sau incertitudine, Duhul Sfânt este ghidul perfect.
indicând întotdeauna calea victoriei. Duhul Sfânt ne permite, de asemenea, să trăim în funcție de scopul divin. El ne dă direcția lui Dumnezeu către viața noastră, ajutându-ne să îndeplinim misiunea pe care Dumnezeu ne-a pregătit. Fapte 1:8 ne învață că veți primi putere când Duhul Sfânt va ajunge la voi și veți fi martori. Puterea Duhului Sfânt ne permite să fim instrumente de transformare în lume, proclamând adevărul lui Dumnezeu cu curaj și autoritate. Când Duhul Sfânt locuiește în noi, nu numai că suntem capabili să depășim atacurile inamicului, ci și să avansăm împărăția lui Dumnezeu pe pământ. În cele din urmă, Duhul Sfânt ne face mai mult ca Hristos. El este agentul transformării spirituale, modelându-ne după chipul lui Isus și ne permite să trăim după voia Lui. Când suntem sensibili la Duhul Sfânt, El ne ghidează în fiecare pas, învățându-ne să acționăm cu înțelepciune, să iertăm, să iubim și să rezistăm răului. Puterea Duhului Sfânt este cheia unei vieți creștine victorioase și cel care ne permite să îndeplinim scopul divin cu credincioșia. Iertarea și iubirea sunt două dintre cele mai puternice arme spirituale împotriva inamicului. Matei 5:44 ne învață: iubește-ți dușmanii și roagă-te pentru cei care te persecută. Diavolul se hrănește cu ură, rănit și diviziune, iar atunci când păstrăm resentimente, deschidem ușile pentru atacuri spirituale. Iertarea nu este doar o alegere, ci este o necesitate spirituală, deoarece este singura modalitate de a ne menține comuniunea cu Dumnezeu și de a păstra ferm în credință. Când iertăm din inimă, urmăm exemplul lui Hristos, care ne-a iertat, chiar și atunci când ne-am pierdut în păcatele noastre. Iubirea, la rândul său, este esența caracterului lui Dumnezeu și, atunci când iubim cum ne-a iubit El, suntem imuni la puterea inamicului. Când iertăm, nu numai îi eliberăm pe ceilalți, dar ne eliberăm și noi. Diavolul vrea să ne întemnească în durerile și râvnile noastre, pentru că știe că ura și lipsa de iertare ne fac vulnerabili. Când iertăm, rupem curenții spirituali care ne leagă și eliberăm acțiunea lui Dumnezeu în viața noastră. Iertarea nu înseamnă că trebuie să uităm răul care ne-a făcut, ci înseamnă să eliberăm persoana de datoriile spirituale pe care le ar putea avea cu noi. Când iertăm, declarăm că nu mai suntem sub stăpânirea infracțiunilor și că iubirea lui Dumnezeu prevalează. Mai mult decât atât, iertarea este un mod de a depăși diavolul, pentru că încearcă să semănat discordia și diviziunile dintre frați, slăbind comuniunea în credință. Când iertăm, arătăm că suntem uniți în Hristos și că nu există loc pentru inamic în inimile noastre. Iubirea care vine de la Dumnezeu este cea care ne permite să iertăm pentru cei care ne-au rănit profund, reflectând dragostea lui Hristos pentru noi. Diavolul nu poate opera între o inimă plină de dragoste, căci dragostea lui Dumnezeu este imbatabilă și protejează împotriva oricărui atac spiritual. Lipsa iertării deschide lacune pentru inamic. Când păstrăm ranchiuni, lăsăm loc amărăciunea pentru a intra și a ne afecta spiritual. Acest lucru creează un baraj în viața noastră spirituală, împiedicând fluxul harului lui Dumnezeu. Dar când iertăm, ne închidem ușile la rău și permitem Duhului Sfânt să funcționeze în viața noastră în întregime. Dumnezeu ne cheamă să fim instrumente de iertare și reconciliere. Pe măsură ce ascultăm acest apel, devenim mai mult ca Hristos, care, atunci când este răstignit, a spus: Părinte, iartă-i, pentru că nu știu ce fac. Iubirea și iertarea sunt, de asemenea, vitale pentru a ne întări viața creștină și relația noastră cu Dumnezeu. Diavolul va încerca să folosească ura și resentimentele pentru a se îndepărta de Dumnezeu. Dar atunci când iubim și iertăm, reflectăm natura lui Dumnezeu în noi și ne apropiem și mai aproape de inima Lui. Iertarea este un act de credință care spune inamicului: nu ai nicio putere asupra mea. Când iertăm și iubim, depășim răul și ne întărește comuniunea cu Dumnezeu și cu ceilalți. În cele din urmă, iertarea și iubirea sunt o mărturie a puterii lui Dumnezeu în viața noastră. Când îi putem ierta pe cei care ne-au rănit și îi iubesc pe cei care ne persecută, arătăm lumii realitatea puterii lui Dumnezeu de a transforma inimile și viețile. Prin iertare și iubire, diavolul nu are stăpânire asupra noastră și suntem cu adevărat liberi să îndeplinim scopul lui Dumnezeu în viața noastră.
Comuniunea creștină este unul dintre cei mai mari piloni ai protecției noastre spirituale și creșterii credinței. Matei 18:20 ne învață: unde sunt adunați 2 sau 3 în numele meu, acolo sunt printre ei. Acest lucru ne arată că atunci când ne adunăm în numele lui Isus, prezența lui Dumnezeu devine și mai puternică. Comuniunea dintre creștini ne întărește credința, ne protejează de atacurile spirituale și ne oferă puterea necesară pentru a rezista răului. Diavolul încearcă să-i izoleze pe creștini, pentru că știe că în mod izolat suntem mai vulnerabili. Comuniunea cu alți creștini este o fortăreață spirituală care ne ajută să rămânem ferm în luptele spirituale. Inamicul știe că atunci când suntem uniți cu alți frați în Hristos, puterea spirituală se înmulțește. Eclesiastes 4:9-10 afirmă: este mai bine să fii 2 decât unul, pentru că dacă unul cade, celălalt își va ridica partenerul. Comuniunea ne oferă sprijinul necesar pentru a susține dificultățile vieții creștine. Când unul dintre noi ezită sau trece prin dificultăți, comuniunea ne permite să fim crescuți și susținuți de alții, făcându-ne mai puternici în Hristos. Diavolul încearcă să împartă biserica, dar unitatea dintre creștini ne întărește rezistența la rău. Mai mult, comuniunea ne oferă discernământ spiritual. Când suntem înconjurați de creștini care împărtășesc aceeași credință și valori, putem auzi sfaturi înțelepte și să fim avertizați despre atacurile spirituale pe care s-ar putea să nu ne dăm seama singuri. Duhul Sfânt funcționează puternic în mijlocul comuniunii, dezvăluindu-ne strategiile inamicului și oferindu-ne înțelepciune pentru a lua decizii care ne protejează. A fi alături de alți creștini în rugăciune și închinare ne închină capacitatea de a discerne voința lui Dumnezeu în viața noastră, făcându-ne mai atenți la capcanele inamicului. De asemenea, comuniunea ne permite să experimentăm o adevărată solidaritate. Când trecem prin momente de dificultate, frații din Hristos sunt instrumente de confort și sprijin. 2 Corinteni 1:4 ne învață că Dumnezeu ne mângâie în toate necazurile noastre, iar această consolare este împărtășită cu alți creștini care trec prin situații similare. Când suntem împreună, împărțim baloturile, ne rugăm unul pentru celălalt și ne ajutăm reciproc să rezistăm răului. Forța comuniunii este un lucru pe care diavolul nu îl poate rupe, deoarece se bazează pe unirea trupului lui Hristos. În plus, comuniunea ne permite să creștem în sfințenie. A fi înconjurat de frați și surori în Hristos ne provoacă să trăim conform principiilor biblice și ne ajută să menținem un model ridicat de viață creștină. Când trăim cu creștini angajați, suntem încurajați să căutăm o viață mai aliniată cu Dumnezeu, departe de păcatele care pot deschide încălcări spirituale. Comuniunea în Hristos este un mijloc de edificare reciprocă, unde toată lumea se ajută reciproc să devină mai asemănătoare cu Hristos. În cele din urmă, comuniunea creștină este o protecție divină împotriva atacului inamicului. Diavolul încearcă să slăbească creștinii care sunt izolați, dar atunci când suntem împreună, suntem mai puternici. Inamicul nu poate distruge unitatea trupului lui Hristos, pentru că el știe că în unitate suntem o forță imbatabilă. Comuniunea ne întărește spiritul, ne oferă sprijin emoțional și spiritual și ne ține ferm în credință, ajutându-ne să îndeplinim scopul divin pe care Dumnezeu îl are pentru fiecare dintre noi. Ascultarea și sfințenia sunt 2 dintre fundamentele esențiale pentru o viață creștină victorioasă. Iacov 4:7 ne învață: sub rezerva lui Dumnezeu, rezistă diavolului și el va fugi de tine. Acest lucru ne spune că ascultarea de Dumnezeu și sfințenia sunt cheia pentru a rezista răului. Diavolul încearcă să ne înșele, determinându-ne să credem că putem trăi în orice fel și mai avem protecție spirituală, dar atunci când trăim în neascultare sau păcat, deschidem încălcări spirituale pe care inamicul le poate explora. Ascultarea și sfințenia sunt apărarea noastră împotriva atacurilor spirituale. Sfințenia este o reflectare a naturii lui Dumnezeu. El este sfânt și El ne cheamă să trăim în sfințenie, nu la perfecțiunea noastră, ci pentru a putea reflecta caracterul Său din lume. 1 Petru 1:16 spune: sfinte-se tea pentru că sunt sfânt. Când trăim după principiile lui Dumnezeu, ne punem sub protecția Lui. Sfințenia nu înseamnă să fii perfect, ci să fii într-un proces constant de sfințire,
căutând să trăim într-un mod care să-i placă lui Dumnezeu și să ne despartă de păcat. Când trăim așa, suntem mai rezistenți la ispitele și atacurile diavolului. Mai mult decât atât, ascultarea de Dumnezeu ne întărește autoritatea spirituală. Când ne supunem lui Dumnezeu, suntem aliniați voinței Lui, iar acest lucru ne oferă autoritate asupra inamicului. Luca 10:19 afirmă: „Iată, ți-am dat autoritatea de a păși pe șerpi și scorpioni și peste întreaga forță a inamicului.” Când trăim în ascultare de Dumnezeu, autoritatea noastră spirituală este consolidată, iar diavolul nu ne poate rezista. Neascultarea ne slăbește poziția spirituală, făcându-ne mai vulnerabili la atacurile inamicului. Prin urmare, ascultarea de Dumnezeu este o cheie pentru menținerea intactă a protecției noastre spirituale. Sfințenia și ascultarea sunt, de asemenea, esențiale pentru îndeplinirea scopului divin în viața noastră. Dumnezeu ne-a chemat la o viață de sfințenie, iar acest lucru este direct legat de scopul pe care îl are pentru noi. Când trăim în ascultare de Dumnezeu, suntem mai capabili să auzim vocea Lui și apoi direcția pe care ne-o dă. Adesea, diavolul încearcă să ne evită de scopul nostru cu ispite și distrageri, dar ascultarea ne ține aliniat la voința lui Dumnezeu, permițându-ne să îndeplinim soarta pe care ne-a pregătit-o. Mai mult decât atât, ascultarea și sfințenia ne aduc pace și securitate în Hristos. Când suntem în armonie cu Dumnezeu, viața noastră este marcată de o pace care depășește toată înțelegerea. Filipeni 4:7 spune: „Și pacea lui Dumnezeu, care depășește toată înțelegerea, îți va păstra inima și mintea în Hristos Iisus.” Pacea lui Dumnezeu ne protejează împotriva angoasei, anxietăților și atacurilor spirituale și este un semn clar că trăim după voia voastră. Sfințenia și ascultarea ne aduc încredere în Dumnezeu și o viață mai aproape de pacea sa supranaturală. În cele din urmă, ascultarea și sfințenia sunt un martor al lumii. Când trăim sfânt și ascultător, arătăm lumii puterea transformatoare a lui Dumnezeu. Oamenii văd diferența în viața noastră și sunt atrași de lumina lui Hristos care strălucește în noi. Ascultarea de Dumnezeu nu este doar o protecție pentru viața noastră spirituală, ci și un mijloc de a asista la dragostea și adevărul lui Hristos celor din jurul nostru. Când trăim pe deplin, gloria lui Dumnezeu se manifestă prin noi, iar diavolul nu are putere asupra vieții noastre. Acum că ați descoperit cele 3 puteri spirituale pe care diavolul nu le poate învinge, întrebarea este: ce veți face cu aceste informații? Aveți în mâinile voastre autoritatea de a folosi sângele lui Iisus, cuvântul lui Dumnezeu și o credință de nezdruncinat pentru a depăși orice bătălie spirituală. Aceste puteri nu sunt doar pentru perioade de criză, ci trebuie aplicate zilnic pentru a-ți consolida viața creștină și a-ți proteja credința. Diavolul va încerca întotdeauna să arunce atacuri, dar cu aceste arme spirituale, el nu va avea niciodată victorie asupra ta. Acum gândiți-vă, care dintre aceste arme veți începe să folosiți cu mai multă autoritate și credință astăzi? Aplicați puterea numelui lui Iisus, folosiți cuvântul lui Dumnezeu ca sabie și păstrați-vă credința de nezdruncinat. Nu lăsați inamicul să vă slăbească plimbarea, căci Dumnezeu v-a oferit tot ce aveți nevoie pentru a trăi victorios. Care este următorul tău pas pentru a asigura victoria? Dacă acest videoclip te-a ajutat, împărtășește-l cu cineva care trebuie să înțeleagă cum să folosească aceste arme puternice. Și nu uitați să vă abonați la canal și să activați notificările, pentru că nu puteți pierde mai mult conținut care vă va ajuta să vă consolidați credința și să depășiți bătăliile spirituale. Dumnezeu să vă binecuvânteze și să vă protejeze și până la următorul videoclip.